durăm și să fac promovare colegului meu de clasă. O video Florentin și eu aș vrea să-i fac o promovare și uitați, căutați V-I-T-I-O-T-P-B, intrați, uitați, acesta este, se joacă, uitați, eu sunt abonat, intrăm puțin, vedem, uitați, Minecraft Pocket Edition, Apple 4, se joacă și pe calculator, facem a doua mănușă, pe o joc pe canal, merită să vă abonați, uitați-l, și este abonat la mine, ca să mă uit, da, o să fie apăsat de tot, ăsta, băi, nebun, nu e abonat la mine, nu cred, nu-i mai fac promovare, plimbă ursul. O fi, dacă vezi acest episod, abonați de la mine, că eu sunt abonat la tine. Am asta a fost episodul, am să vă las link-ul în descriere și abonați-vă la el. Salutare!